Mata, ești domnul Gheorghe? Da. Bună ziua și bine v-am găsit. Bună ziua. Bună ziua, bine ați venit. Sărbătoriți astăzi ziua de naștere. Corect. Câți anișori? Șapte, da. 7, da. 7. Eu de obicei întreb în suflet cam decât ce vârstă vă simțiți. Mă sunt tânăr, de 33, așa cam. Hai, bun. Alții mai naglezi, 18 acolo. Nu, nici 33. Noi la Mata venim cu o surpriză frumoasă, la care sperăm să vă facem și ziua un pic mai frumoasă, care vine din partea cuiva drag care și-a dorit în acest mod să vă spună astăzi la mulți ani. Vreau să vă întreb dacă bănuiți din partea cui este. Eu mă gândesc din partea nurorii. Hai? Mai încercați. Păi cu soția nu prieteniți. De-mi pada și 7 de-am prietenim. Prieteniți. Da, așa că nu știu de la cine, dar... Ai emoții. Da, am emoții, clar că... Mă gândesc că de la cei care mi-s dragi, care eu iubesc, care mă iubesc. Mi cred că așa. De la cei care nu se alătură. Da. De partea copiilor. Asta poate, da. Era și asta, da, nu se alătură. Dar eu știu că ei la mine sunt suflet tădăreale. Da, așa și e normal, da. Ei din păcate nu pot fi alături de dumneavoastră astăzi, dar prin intermediul nostru și-au dorit ca să-i aducem un pic mai aproape și să vă spunem astfel la mulți ani. Țineți această tortă frumoasă. Vă mulțumim mult. Câteva vitamine pentru bărbați, eu așa le zic. Dacă trebuie să mai coși așa, dacă Mama, ceva. ține tortă și ia tata ții coșul. Tu ține ce Mersi mult, eu mă bucur și astea. Dar avem și un mesaj din partea lor. Dragul nostru tată, astăzi te rugăm să zâmbești. Faci 70 de ani minunați. Ani pe care nu i-ai irosit și nu i-ai lăsat să treacă pe lângă tine. Pentru noi ești un adevărat exemplu de omenie, bunătate și bun gospodar. Ne-ai fost și ne ești sprijin de nădejde, cu sfaturi înțelepte, câteodată severe, dar de cele mai multe ori pline de mângâiere. Te respectăm și te prețuim foarte mult. De ziua ta, noi îți dorim sănătate și zile multe de la Dumnezeu. În sufletul tău să fie pace, inima să-ți fie voioasă, să te bucuri alături de noi, iar grijile să te ocolească. Să ne trăiești mulți ani. Te iubim din toată inima și îți mulțumim că existi. Te respectăm și te prețuim. Cu drag, copiii Vera și Alexandru. Știți că asta e reciproc. Știți că scrieți acolo, asta e reciproc din partea mea. Că te gândești și tot așa. Iubesc pe asta. E clar. Noi venim, noi încă nu ne ducem. Eu nici nu, eu vreau să vă... Venim și cu un mulți ani trăiască, eu nu știu, am să vă rog cu aplauze să ne susținem măcar dacă ori telefoane vă încurcă. Băieți, ia-mi dați încoace, mai aproape. Hai mai aproape. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, Domnul Gheorghe să trăiască, la mulți ani trăiască. Domnul Gheorghe să trăiască, la mulți ani trăiască. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, toată adunarea noastră, la mulți ani trăiască. Toată adunarea noastră, la mulți ani trăiască. Mulțumesc mult. Dacă vreți să spuneți copiilor câteva cuvinte la cameră, vă rugăm, ei să vă vadă. Le mulțumesc din suflet că... Adică nu, că ei nici când nu uită tata, dar în deoseb ziua de azi n-au uitat ei și le spun un lucru, că sfaturile așa să mai și mai departe, asta e sfatul de bine, cum le și până am... Și am vrut să știe că îi iubesc. Și asta e tot. Asta e important. Că eu iubesc. Și aștept să vie. Și vrut să fost și ei amândoi, dar așa. Asta e situația. Ai un cântec preferat. Da. Care vă cântă numele? Ceva de Gheorghe, Grigoraș? Da. Da, puteți cântec Și frumos. la sat și la oraș, tot îl știu pe Grigoraș. Grigoraș, da. Noi venim cu această melodie frumoasă. Dacă mă dați textul, poți să cânți împreună cu noi. Ai așa, cât ceva. Hai.
mai tare pentru omul suflet mare. Și la sat și la oraș, când se știu pe Grigoraș, măi. La gospodarul, la care la tuzundarul, la el nu s-o e răbântul din lumea și pământul. Măi, gospodarul adevărat, oameni n-am gardă înaltă, măi. Pe la gardul de Zoschin, are vin până la vin, măi. Hai să zicem o cântare pentru omul lumii mari. Și în orașul tău și la sat, să știu că-i om bogat, măi. Hai să chiuie mai tare pentru omul suflet mare. Și la sat și la oraș, că te știu că-i Grigoraș, măi. Mai lasă Gheorghe să vă spună că nu-i fac inimă bună. Eu îi cânt așa frumos, că mi-e drag, că nu-i voios, măi. Trece vremea, lasă-mi treacă, trebuie să mai suflească. Astăzi ești, mâine nu ești, azi toate le săpânești, măi. Hai să zicem o cântare pentru omul lumii mari. Și în oraș, dar și la sat, să știu că-i om bogat, măi. Hai să-i chiuim mai tare pentru omul suflet mare. Și la sat și la oraș, să știu că-i Grigoraș, măi. Hai să zicem o cântare pentru omul lumii mari. Mai și în oraș, dar și la sat, să știu că-i om bogat, măi. Hai să-i chiuim mai tare pentru omul suflet mare. Și la sat și la oraș, să știu că-i Grigoraș, măi. Mulțumim. Mulțumesc mult! Vai! Vrem Și surpriză plăcută nu puteți să mai. copiilor, am crescut fecior și fată. Eu cred că vei drag să le zaclinte. Viața mea, așa la ilar, numai să-i pot ajuta inima ei puișor. Eu m-am lăsat viața mea, așa la ilar, numai să-i pot ajuta inima ei puișor.
ziua ta de naștere. Îți doresc mult sănătate, să trăiești încă ca pe atâta. Și să ai bucurii toată vremea de copii, să fii sănătoși, să-i aștepți, să le dai un sfat cum le-ai dat și până acum. Și îți mulțumesc și ție pentru ăștia doi copii. Pentru doi copii și nepoți care îi avem frumoși și sănătoși. Și eu spun Sănătate și pace. Și eu spun tot așa, și tu sănătos, și lângă noi. Să trăim mulți ani și pace și sănătate. Sugheți bun și la toți, Viera, Sașa, Vica e cu noi, Cusca tot e de departe, toți ai noștri. Îi felicit și te-am felicitat și pe tine. Mersi, mă. Mersi. Ai nu, dar și mai trebuie cu unul. E ca așa. Mulți sănătate, mulți ani înainte. 100%. Și la multă mesi. Să mă sper eu, dar numai decât eu și urcel cel mare. Mersi, mă. Eu tot vreau să mă alătur la toate felicitările care au fost spuse până acum. Îți doresc sănătate, fericire, să ajungi până la 80, 90, mulți ani înainte. Mai nu, numărul mai departe. Sănătate, să te bucuri, să mândrești de nepoții pe care ai. Mersi, eu vă iubesc. Eu vă iubesc. Dar nu sunt pe Da, da. Eu vă iubesc. Hai, Vica, tu ce tu Și mai mare. Nu e așa, îl descurcați. Asta te bine. Dacă acum se poate. Și eu de tata socru și felicitări cu ziua de naștere. Încă măcar 40 de ani, nu mai zic chiar 70, dar măcar 40 de ani înainte. Și să crești copiii tot așa, dar să-ți cauți acordeon, să le cânti notare, am luat nota. Mulți ani, sănătate și mulțumesc, m-am cunoscut și mi-ați primit în ograda asta. Mulțumesc și mulți ani. Eu vă mulțumesc din suflet și sunteți tare dragi, eu o tare vreme vă spun și vă spun și vă mai spun, vă iubesc și vă stimez, așa că... Și de Doamne sănătate, mă trebuie să ne trăgem așa grămăjoară, la sărbători, nu la ceva la nevoie, dar la sărbători să trăgem la măsuță. Și de Dumnezeu spunem mulțumim și asta e. La Păsășoc.
Pa băieți. Eu vreau să cred că am reușit să vă surprindem frumos. Tare plăcut, vă mulțumesc mult. Și poate și anul sunt un pic și copiii mai aproape. Așa că nu-mi rămâne în continuare decât să vă urez o zi cât mai frumoasă și tradiționalul la mulți ani. Mersi mult, o mână caldă. Eu vă mulțumesc din suflet și, da, Doamne, copiii noastre știu că trebuie să le viet, să vă fie sănătoși. Da, Doamne, mulțumim.